cred că înainte. Sau înainte. Da, nu 137 de metri. Același model, altă unitate. Am înțeles, dar ce fac asta? Da, e foarte precis. N-ai voie. N-ai voie. Tu știi? Ce-ai minile? A văzut doctorul și că da, nu cred că ai vreo șansă. Oamenii medii urcă cu 300 pe oră. Este am făcut cu zi. Așa puțin? Da. Cred că ăla e urechea iepului. Am multe presupune. Ăla de acolo. Asta e secretul, dar știți, toate țările dezvoltate în Europa n-au taxe. Cum mă n-au? În Germania n-ai taxe mobilă, populația cu atât șomajul mai mic. Pentru că la șomaj, de fapt, în Germania, de exemplu, șomajul e lipsă de medii. Nu-mi place, știi? Eu și mie la 115. 112? Eu văd că stau un pic sub tine. Da, cred că datorită mai multe experiențe pe munte. Ai mai... Nu? Stau un pic sub tine. Mă, ideea ai fost mai... Un pic. Da. Mamă, 2 ore până la altă. De 5 ori 20 până pe vârf? Da. Nu e așa mult. Cât e? 10-20. Și atunci duci mai mult cu mașina? Da, mă, da. Nu, e bine să faci cu așa cât poți cu mașina. Vezi cu jos. Ai Nu, băgat să-i spama. zic mașină, să-i zic de mie, să-i zic mașină. Du-se la 500. Trei secunde după a Da, picat mie. 500, ce să mai... E perfect. Rit de 4 zile consecutive. Asta e. Da, nu e foarte bun. Dacă făceai doar azi, e tu ești mai tare, da. Stau un pic în pădure acum. Uite ce umbră frumos. E bine. Ai dat soarele. Ce mă să... Mie îmi convine mai mult să mergem mai mult ca distanță și mai pantă mai mică. Păi da, normal. Dar mai am și o șansă să bat pe tine. Ador mai.
Da, mă, cafea ți-am zis, stai să mă mai. Mama, și după tine era să mă tai pe oricare. La un pas am fost. Ia uite. Începem să vedem ceva încolo. Ai văzut-o, nu? Mai a făcut Borena, să mai faci mâncare. Acum am mai băgat și o gura un pic. Acum aici am stat cu nasul. Sper că o să nu iei vârf. În spatele lui mai crește terenul. Nu scrie ce e. Nu vreau să bag răsudul.
să fiu cu țipul. Ia mă, fă, ne facem o poză. Făceam 4G direct pe grupul. Live. O să pară Nu văd. Cacao. Ăla a fost teribil de bun. E bun, da? Foarte bun și ăsta. Mamă, se gustul de cacao. Aici o să Drept, ja, Schnittelett und den Kahn. Ja, ich sage, was schmeckt wie ja. Der macht das schon mit der Pink Lady. Niște desfăcut, știi că era Vorher, spericuiți. vorher. Dar a fost un doctor super tare care a vorbit despre cauze de ce se întâmplă asta, nu? Că au mai fost și alți, gata, operăm și asta. Zic, bă, Ui, foarte bun. Bravo, te-am trezit. Ce colaborăm și... Nu înțelegi. da, ține o curbă de nivel și iese în ălalt, dacă e și asta o variantă. Aici o să spun goile. Uite să mă duc la apa aia. Cât mai ai? Hai că i-am coborât tare. Ia uite poteca.
mai faceți nici variații și noi cu mergem cu capa lege. Dar cred că acolo ai făcut să mă de bot, ai făcut de știa până cu de aia, că ai făcut cu metri. Adică luce și acum aici, deși ați luce la luce. E bună și omenește o chestie. Nu mi-am pus cartul pe altă. Ce-am să spun? Acum am 2007. N-am de zile întâlnit niciodată că țin marcat cu Iortet și am să-și spun. La un moment dat își pierde dorința sa nativă Aici o distruge palul. de a face mișca. Aici e deja asfalt. Aici e de mașină. Auzi, du-te și adu mașina. Ce? Nu pe aici. Hai pe stradă, că e mai simplu. Deci la alea ce mi se par mișto. Mai socotești că am mers cu bicicleta. Nu! E grea bicicleta și este mai greu să mergi singur. Și atunci are nu și mai ușor să mergi singur. Tu asta îți faci sporul suspensie. Dar tu pui de... Tunelele astea arată bine, dar... Vale.
câteva are încă unul.